Un corp poate duce sufletul din lumea celor morți, dar uneori îl poate aduce înapoi. Filmul The Crow nu este doar o poveste despre răzbunare, este o lume plină de simboluri, durere și mister. Astăzi îți spun 10 teorii care îți vor schimba complet felul în care vezi acest film. Prima teorie, resetarea timpului. Unii fani cred că prin sacrificiul său, Eric rupe lanțul morții și resetează realitatea. Poate Shelley n-a murit niciodată, poate totul a fost un ciclu care acum s-a închis. A doua teorie, halucinația. Ce-ar fi dacă Eric nu s-a întors niciodată din morți? Ce vedem este doar mintea lui în ultimele clipe de viață, alimentate de durere, vină și dorința de răzbunare. A treia teorie, Eric este un spirit Karas, inspirat după mitologia japoneză. Karas înseamnă corb și descrie un războinic al echilibrului cosmic. Eric nu este om, este o forță care se întrupează doar când nedreptatea atinge apogeul. A patra teorie, Top Dollar, este diavolul. Obsedat de foc, moarte și control, cu o relație incestuoasă și ritualuri stranii, Top Dollar nu este un mafiot, e o întruchipare a răului pur. A cincea teorie, corbul nu este real, pasărea nu există în formă fizică, este doar manifestarea unei forțe spirituale, un ghid spiritual care îl conduce pe Eric sau îl controlează. A șasea teorie, Eric este posedat. Unii cred că Eric nu este un erou, ci o marionetă. Corbul îl posedă, hrănindu-se cu furia lui. Doar iubirea pentru Shelley îl ține legat de cine a fost. A șaptea teorie, metafora dependenței. Totul poate fi o metaforă despre dependență, droguri, pierdere, abuz. Eric și Shelley sunt doar două suflete care s-au pierdut înainte de a putut fi salvate. A opta teorie, Cronos, titanul timpului. Unii fani sugerează că puterea de a reveni din moarte nu vine de la Dumnezeu, ci de la Cronos, o entitate antică ce controlează viața și moartea. Noua teorie, filmul e blestemat. Moartea tragică a lui Brandon Lee nu este o simplă coincidență, accidente bizare, echipamente care explodează, semne ciudate, e ca și cum filmul însuși nu vrea să fie terminat. Și ultima teorie, 10, Skull Cowboy, ghidul șters din film. Un personaj numit Skull Cowboy a fost tăiat din versiunea finală, era ghidul lui Eric în lumea morților. Fără el, Eric e pierdut, confuz și vulnerabil. Poate că răzbunarea nu trebuia să fie finalul lui. Cam atât a fost și acest episod. The Crow este mai mult decât un film, e o poezie întunecată despre iubire, moarte și ceea ce rămâne după noi. Tu ce teorie crezi că este adevărată?